Salutare! Astăzi facem un mini-vlog cu familia mea. Domnul Vasile este la volan, domnul Rafael aici lângă mine, eu în carne și oasă. Mergem la fotbal, joacă, corect, Bălțul cu Zimbru. Și suntem în întârziere și domnul Vasile face ca drujba. Și tu ai pretenții că noi întârziem, că e cineva. Eu m-am mișcat lent. Știți ce? Aici eu am scuză. Eu sunt însărcinat, mă mișc lent. Sper că să ne apuci pe ploaia asta, cel mai important, pentru că afară se nourează, să zici așa. Dar tot ajungem. Căutăm locuri de parcare. Asta e întrebarea zilei. Pentru ce le ținem și pentru Zimbru și pentru Bălț. Noi ne ducem să petrecem timpul împreună. Vouă vă place? A? Eu nu știu dacă joacă. E posibil. Este, ea că este la noi. Să nu întârziem. Nu-i place când întârzi și nu vede începutul meciului. Asta e catastrofă. Un loc de parcare. Noi am coborât mai înainte și ne-am dus și am luat bilete de la casă. Ne-a costat 50 de lei, nu-i scump deloc. Vă știți că foarte multe familii cu bebeluși așa mici ne facem timp acum cât sunt ei mici, trecem timpul cu ei. Ca să ajungă ei mari și o să vrem să petrecem timpul cu ei, dar ei nu o să mai aibă timp pentru noi. Așa e. Așa e legea vieții. Deci fac familii, profităm amu la maxim de ei. Domnul Vasile s-a dus să caute loc de parcare la Camnau Bidem și noi stăm aici. M-am așezat. Trebuie să fug după domnul Rafael. Domnul Rafael, hai! Și iată-le de-am gata. Hai să intrăm! Hai să intrăm, că acolo merge. Hai! Să mergem, noi de-am intrat. Fuga, n-am să reușim. Acolo de-am să aude gălăjie. Da? Tu tot ești indignat? Tu tot ești indignat că noi întârziem? Noi am ajuns. Și deodată scandal. Da, răscoci asta, artiști. Dar sunt cum este. Sper că la urmă nu mă va eu cu maiul de la Paris. Uitați și cam încă e tam. Părul meu este prețos ca tare. De data asta l-am spălat, nici nu l-am uscat așa și nu l-am îndreptat. E bine, nu-i frig, e normal, e chiar normal. Să vă arăt cum vin eu. Uitați-vă și am luat eu câți la dietă. Mi-a arătat că tot vine la glucoză. Acum mi-am luat tot ce trebuie. Uitați, doamne, este a doua repriză, minutul 71, 2-0. Zim.
vă arăt cum este stadion. V-am arătat, dar a doua repede nu v-am arătat. Iată așa. Și aici majoritatea stau toți cu bebeluși. Aici și suportele la zimbru. Am terminat fotbalul, adică s-a terminat fotbalul. Dar am o problemă, că aici nu se vinde cappuccino. Eu m-am gândit la cappuccino. Trebuie să mă duc să beau un cappuccino numai decât. Mi-am luat păturile, dar vă știți de bine păturile astea? Pentru că piciul mă gândeam ca să fie răcoare, că ieri a fost chiar răcoare de bine. Hai să mergem. Hai, mici! Azi Mitel a fost... eu a fost strașnic. Trebuie să punem măduși. Noi ne-am suit mașină și pornim spre casă, dar în drum spre casă domnul Vasile trebuie să-mi cumpere un cappuccino gustos. Înțelegi, domnul Vasile? Și ai să faci vlogul, da? Cum să-l fac? Ca să-l postez? La vlog întreg? Da? Fără mine, că nu mai filmat nimic. Ia ca uitați-vă. Las că eu să te filmez când ajungem acasă. Auzi la o biznărie, te opresc și te filmez. Zâmbru! Ești nu! Asta e primul meu vlog. Așa, cu emoții, cu minusuri, cu plusuri. Dar... 3 ani fac tot, da, am emoții. Și normal că am emoții, e altă platformă, cum așa? Din senin, eu înșitișor. Înșitișor, dar uvernă, cum spune rusul, știi? E ca când ați fac 100.000 aici pe Facebook, pe... Așteptăm cappuccino. Noi acum nu ne putem opri la vreo cafenea să savorăm. Suntem părinți. Dar sunt cele mai frumoase momente. Și mă, Tănaș? Tu vrei un cappuccino? Te-ai băut apticul tău? Așa, o liniște sufletească. Soțul meu îmi spune permanent, am multe perioade când a apărut Rafael și că vine a doilea bebeluș, că eu sunt foarte schimbată. Foarte schimbată în sens de bine. Și fizic, vă vedeți, am ușit de pampușăcică. M-ați dus de mulți amicii mei. Împrăștiați prin lumea. Cine e frumos nu știu, dacă e ceva mai frumos în viață decât să fii părinte. Bani să fac, bani să facem. E ca copilaș, sunt cele mai frumoase momente. Vine cappuccino. Vine tăticu. Cea mai bună cafea, mersi! Și lui bebeluș! Spune corect! Federație franceză de fotbal. Corect! Eu nu mă pricep, dar mă îmbrac. Pe spate și avem. Hai pe spate! Avem o problemă. Piciul nostru, dacă plângi, trebuie să-i punem muzică moldovenească. Băiatul nostru, mergem acasă. Rafaela, să vezi asta peste câțiva ani buni. Să știi că te-am dus la fotbal, să nu zici că n-ai văzut nimic în viața asta. Mă înțeles?
Eu am băut repede, Iana, paharul, domnul Rafael. Scrieți-mi, vă rog frumos, în comentarii. Eu o să le citesc pe toate. Dacă v-a plăcut așa gen de vloguri și dacă să mai facem. O seară frumoasă și ne vedem la următorul episod. Pa, pa!